Bună ziua frumoși mei gemeni, bine ați venit dragii mei, astăzi facem etalarea pentru luna decembrie. Înainte să trecem la etalarea în sine, vreau să fac anumite anunțuri, să zicem așa, pentru că începând cu această lună decembrie, vom face anumite schimbări din punct de vedere al etalărilor. În etalările principale ale lunii, să zicem așa, am structurat și vom introduce toate ariile despre care vorbeam în lunile precedente. Iubirea, banii, sănătatea, provocarea și surpriza lunii. Dacă vreți doar că sub o altă formă, vă voi explica cum vom face această etalare. Vom face doar etalarea generală a lunii de acum înainte și o altă etalare despre mesaje, cum am obișnuit în ultima perioadă, și atât, nimic altceva, pentru că am de gând să fac alte lucruri pe care nu reușesc să le fac din lipsă de timp, bineînțeles, că trebuie să mai am și o familie și o viață socială și nu prea o mai am în ultima perioadă. Între una și alta și sunt foarte solicitată și din punct de vedere al citirilor private și mi este foarte greu să continui în ritmul ăsta. Așadar, astăzi vom vorbi despre toate aspectele din viața noastră, din punct de vedere al aspectului general al lunii, din punct de vedere al iubirii, după cum am zis, energia ta și așa mai departe. Vom începe etalarea cu un mesaj, vom scoate o singură carte pentru fiecare arie și apoi vom scoate clarificări, da? Cu aceste de cărți vom scoate mesajul respectiv, cu aceste de cărți este nou, îl vom folosi pentru a clarifica situația. Cu aceste de oracol vom da un sfat pentru zona iubirii, pentru cei care aveți o relație și pentru cei care nu au o relație. Cu acest set vom începe etalarea și cu acest set vom termina etalarea, un alt oracol care este o nouă achiziție. Începem. Bun, hai să lăsăm camera un pic mai jos pentru că vreau totuși să se vadă mâinile în momentul în care amestecăm cărțile, să nu existe niciun fel de dubiu pe aici, să se spună că nu se văd cărțile. Începem cu aspectul general al lunii. Pentru voi toți care aveți soare, lună, ascendent sau Venus în Gemeni. Hai să vedem care este aspectul din punct de vedere general al lunii decembrie. Să încercăm să lăsăm cartea să iasă singură, dacă nu vrea să iasă o vom scoate noi, dar în principiu mi-aș dori să iasă singure. Știți că am și un fix al meu cu lăsatul cărților. Ok, asta s-a agățat, vrea să iasă și ne spune că avem optimism aici. Aspectul general al lunii decembrie pentru Gemeni este unul optimist, unul îmbucurător, să spunem așa. Luna se arată a fi una constructivă, cu evenimente plăcute, de ce nu? Deschide-te și tu să fii, hai să spunem așa, în armonie cu aceste lucruri plăcute care pot veni către tine în această lună. Hai să vedem, clarificăm, să vedem. Marele preot poate fi legat de familia ta sau de părinți, de ce nu? Și optul de spade. Ok. Aspectul general al lunii decembrie pentru voi are legătură cu o situație, o buclă în care probabil te învârți de ceva vreme, ori nu te înțelegi bine cu unul dintre părinți, ori aici vorbim despre o problemă cu o figură de autoritate, ori vorbim aici despre o dogmă, ești foarte dogmatic în ceva anume aici, da? Cu marele preot. Ai șansa ca în această lună decembrie să poți să devii mai deschis către a-ți schimba, ca și cum introduc optimismul în viața ta, pentru că parcă toate sunt prea rigide. E foarte ciudat, aș spune, pentru un geamăn. Este un fixism aici pentru unii dintre voi în care vă complaceți de foarte multă vreme și vă faceți foarte mult rău. Și vestul luna decembrie vine cu această energie de totul o să fie bine dacă tu, da, totul se va schimba în
fluid în bine și va fi din ce în ce mai ușor dacă tu conștientizezi că trebuie să ieși din această roată foarte dogmatică din punct de vedere mental. Ai o gândire dogmatică sau tu ești axat pe o fixare și zici, nu știu, poate zici mereu, niciodată nu o să reușesc să ies de aici. E doar ceva învățat. Este o gândire învățată, îmi vine să spun. Și e momentul să faci cinste energiei gemenilor care sunt foarte optimiști. Pentru că se află pe axa gemeni. Săgetător este axa optimiștilor aici, da? Așadar, dragi gemeni, cei care vă regăsiți, bineînțeles, nu are cum să rezoneze cu toată lumea, aspectul lunii, aspectul general al lunii decembrie pentru voi este unul îmbucurător și foarte optimist, doar că tu trebuie să intri în această, dacă vrei, în această energie, să primești optimismul în tine, dacă vrei, da? Pentru că tu aici ești blocat într-o situație, ori cu acele norme după care te-ai ghidat atâta timp, ori după ceea ce spuneau părinții, așa trebuie făcut și aici tu trebuie să faci o anumită eliberare, vine să spun, de acele dogme. Cam asta e ceea ce simt. Ai toate șansele să ieși din acea buclă atâta timp cât îți dai voie. Asta e ceea ce tu ești, aici ca și cum tu ești propriul tău maestru, tu ești o persoană adultă, aici avem marele preot, ești o persoană înțeleaptă, care a trecut prin viață. Nu ești un copil de 17 ani, 18 ani, da. Încearcă să vezi lucrurile bune, mi se transmite un alt mesaj pentru alții dintre voi, la nivel general, aspectul lunii decembrie, la nivel general, e ca și cum, indiferent că vor veni situații care poate nu îți vor conveni foarte tare, încearcă să nu te complaci în acele situații, ci să le tratezi cu un pic de superficialitate. Optimismul poate fi depășirea anumitor obstacole, să le numim așa între ghilimele, care ar putea să ne facă să vedem că suntem frânați, că avem un blocaj și nu putem să trecem peste o anume situație. Și aici, dacă implementăm acea viziune optimistă și zicem, lasă, domne, că o să fie bine, o să reușesc să ieși din asta și așa mai departe, automat alegem liberul arbitru din 8 de spade, este clar că alege o altă variantă. Da? De aia se spune că ești propriul tău maestru în această lună, tu ești cel care, într-un fel sau altul, trebuie să vadă dacă este axat pe o energie pozitivă sau pe o energie negativă. Luna decembrie vine cu o energie de optimism și de bunăstare, să zicem, într-un fel sau altul, pentru tine. Hai să vedem care este energia ta în această lună, da? Care este energia geamănului în luna decembrie? Opt de bâte. O energie, eu te văd într-o energie ok, te văd într-o energie de țintit foarte sus, ești pregătit cumva de expansiune, îmi place ce văd, ești foarte comunicativ aici, da, văd că îți faci cinste ție, da, ești foarte comunicativ, ești deschis, te aventurezi, de ce nu, în experiențe noi, poate că foarte multă comunicare aici, ești într-o energie foarte, foarte de vorbit și cu ăla, și cu ăla, și cu ăla, și cu ăla. Atenție la comunicare excesivă și fără rost. Îmi vine aici un mesaj, nu știu pentru cine este. Adică nu vorbiți doar pentru a scoate vorbe pe gură. Încercați să vorbiți cu o finalitate, da? Hai să vedem ce clarificări avem. Ok, nu au sărit foarte multe. Dacă rămânem doar la interpretarea cu energia ta, pentru că aici asta am cerut, energia ta în această lună este o energie
de țintit sus, ambițioasă poate să fie, de ce nu? O energie de dat din coate, da? Ca și cum eu îmi deschid drumurile de acum înainte. As de monede, foarte interesant. Pentru unii dintre voi poate sunteți axați și avem cavaler de spade. Da. Acest set este nou, nu-l cunosc încă. Pentru unii dintre voi energia voastră este centrată către a cuceri, hai să spunem așa, sau a rezolva o problemă, de ce nu, o problemă serioasă care poate fi în legătură cu partea materială, ori un job nou, ori o locație nouă, ori o casă nouă, un teren, poate vrei să-ți cumperi ceva și aici ești într-o energie din asta foarte expansivă și zici trebuie neapărat să mă centrez, până nu rezolv această problemă, nu pot să trec la următoarea problemă, să zicem, da. Te văd foarte deschis să treci la acțiune în ceea ce privește o concretare în viața ta, care poate, insist, avea legătură cu o casă. Că e mutare, că este schimbare, că este cumpărare, că este o relație, poate fi pentru alții dintre voi. Energia ta este una de, ok, acum mă deschid și trec la acțiune. E momentul potrivit. Cam asta este ce ne spune energia ta în această... O energie de dat din coate, insist pe acest aspect aici. Te văd foarte bătăios, să ai câștig de cauză, să câștigi nu neapărat o luptă, atenție aici, nu vorbim despre o luptă, ci vorbim de a cuceri, îmi vine să zic, acel ceva ce tu îți dorești. Tu știi ce este acest ceva. Bun, hai să vedem mai departe. Dați așa că mă încurc în seturi de cărți, că le-am pe toate împrăștiate pe masă. Trecem la iubire, să vedem care este energia, să zicem, din punct de vedere amoros pentru cei care au o relație în luna decembrie. Cum arată iubirea? Nebunul, un nou început pentru mulți dintre voi. Hai să clarificăm, pentru că nebunul înseamnă mult mai multe lucruri, dar în principiu aș spune că este potențialul de a o lua de la zero sau de a reîncepe aici ca și cum ștergem cu buretele și hai să începem de acum înainte relația noastră, să vedem unde duce. Da? Hai să vedem cu ce vine acest nebun. Cu rege de monede vine cu foarte mult potențial de a concreta. Deci aici vedem o construcție, o nouă construcție a relației pentru foarte mulți dintre voi și cavaler de cupe. Probabil că din punct de vedere al relației este un mare potențial pentru cei care ați avut probleme să vă resuscitați relația. Dar aici este nevoie de iubire, este nevoie de demonstrație. E ca și cum nu putem să ne dăm o șansă fără să integrăm într-un mod conștient lucrurile pe care trebuie să le facem unul pentru celălalt. Pentru că regele de monede este generos. Toată suita de monede ne vorbește despre generozitate. Așadar, cei care ați avut probleme în relație, în luna decembrie puteți să o luați de la zero, dar nu așa să ne aruncăm din nou în relație pentru că ne mai dăm o șansă, dispuși să ștergem cu buretele, ce aici este vorba despre, ok, ștergem cu buretele, introducând seriozitatea, generozitatea, atenția, de ce nu, pe detalii, tot ce înseamnă pământ înseamnă să fim foarte atenți cum nutrim, cum alimentăm sau cum ne alimentăm unul pe celălalt. Trebuie să venim aici cu demonstrări, nu putem doar să stăm așa și să vorbim și să visăm, pentru că nebunul înseamnă iluzie,
să vorbim ca ai verzi pe pereți în loc să facem lucruri palpabile pentru relația noastră. Dacă începem o nouă reconstrucție sau o nouă construcție cu potențial de soliditate și seriozitate și corectitudine, trebuie să fie cu lucruri palpabile, nu cu vorbe, da? Cu fapte. Și din nou aici putem să vorbim despre Cavalerul de cupe. Este un cuceritor prin excelență, adică dacă participăm amândoi într-un mod palpabil pentru a reconstrui această relație, introducând fapte, dar aici și atenție emoțională către celălalt, empatie către celălalt, iubire, declarații poate fi aici cu Cavalerul de cupe. Ne facem declarații, dar nu doar așa superficiale, declarații palpabile aici. Dacă îți spun că te iubesc, îți spun că te iubesc, dar îți demonstrez în același timp. Să nu existe un dezechilibru între ceea ce se spune și ceea ce se face. Despre asta vorbim. Dacă ne dăm o șansă să fie o șansă reală, cu lucruri palpabile pe care trebuie să le integrăm și să le facem împreună pentru relația noastră, pentru că despre asta vorbim aici. Foarte, foarte frumos pentru cei care, bineînțeles, insist ca întotdeauna, cum zic, dacă ai cu cine, pentru că aici trebuie să existe reciprocitate, aici nu poate fi unul vrea și altul nu. Da. Hai să vedem un sfat pentru această nouă șansă care se va da pentru mulți dintre voi. Să vedem un sfat pentru voi. Avem înconjoară-te de iubire. Relația voastră, sau cel puțin unul pe celălalt, trebuie să vă înconjurați de iubire. Cam asta este ceea ce vrea acest card să accentueze la ceea ce am spus până acum între voi doi în această perioadă. Aici avem 3 persoane, una dintre ele mănâncă floricele, una are o ceașcă în mână sau un pahar și e ca și cum sunt 3 generații întregi aici, mamă, fiică și nepoată, să zicem așa, care petrec un moment foarte frumos împreună. Așadar, vorbim despre o energie de căldură și iubire. Înconjurați-vă, dragii mei, de iubire și căldură unul pe celălalt. Cam asta e ceea ce vrea să mă facă să simt acest mesaj. Hai să vedem pentru cei singuri care este energia din punct de vedere amoros pentru luna decembrie. Pentru gemenii singuri. Ok. Luna. Incertitudine ar putea să fie pentru unii dintre voi. Trecutul poate încă apasă destul de tare. Anumite frici poate să te deschizi. Te văd introvertit din punct de vedere emoțional în momentul de față. Parcă nu prea ai încredere, nu prea ai chef să intri într-o altă relație. Te văd cu frici, poate fi. Hai să vedem ce clarificări avem la această, da, 3 de spade, ia uite. Foarte multe frici emoționale. Nu te-ai vindecat încă de cineva. 4 de monede. Dar nici nu te poți vindeca dacă nu-i dai drumul. Aici te văd foarte captiv încă în acel trecut. Încă ții cu dinții. Aici s-a făcut cumva, te-ai împietrit în această durere, da? Te-ai făcut stană de piatră și e ca și cum s-a lipit atât de tare durerea asta și decepția asta în tine, încât, nu știu dacă e de la ultima relație sau dacă o relație importantă pentru tine te-a pus la pământ, ți-a produs foarte multe confuzii și tu nu mai crezi în iubire, îmi vine să zic, în momentul de față. Până când nu reușești să dai drumul acestei relații care ți-a făcut atât de mult rău, probabil că nu putem să vorbim aici despre o persoană care poate apărea în viața ta.
Din punct de vedere al iubirii pentru cei singuri, vedem durere, tristețe și posesivitate către acea poveste din trecut. Aș spune să dai drumul. Învață să rupi legăturile cu acele amintiri dureroase. Ieși de acolo. Hai să vedem un sfat pentru tine. Alții dintre voi poate vă întrebați, de ce, domne, eu nu am? De ce nu vine și în viața mea cineva? Nu ai cum să atragi ceva în viața ta cât timp ești într-o energie de genul ăsta. N-ai cum, pentru că pe tine, probabil pe fața ta, în corpul tău, în atitudinea sau limbajul trupului, arăți foarte decăzut, deprimat, trist, depresiv și în felul ăsta nu se atrage atenția, să zicem. Da. Când vei conștientiza că poate aspectul tău nu este unul atractiv către cineva, nu contează că are interese superficiale sau serioase, atâta timp cât suntem în energii de genul ăla, n-avem cum să atragem atenția nimănui. Cine își dorește o persoană tristă și plânsă, așa toată ziua plânge și se plânge de trecutul ultimei relații, de exemplu. Na, e vorba de a conștientiza. Pentru că atâta timp cât tu stai în această energie, n-ai cum. Da? Nu este singurul lucru care ți-a rămas în viața ta. Îmi vine aici un mesaj pentru cineva. Nu te mai agăța. Pentru că tu ești cel care, practic, e ca și cum insiști să te agăți de un trecut sau de o persoană care te-a pus la pământ din punct de vedere emoțional. Lasă-l, Doamne, iartă-mă, trecutul ăla odată. Poate fi bucla asta în care te învârtelici. Poate fi. De ce nu? Pentru unii dintre voi poate a fost o căsnicie în care, bineînțeles, aici vedem că ori tu ai fost trădat, înșelat, mințit, părăsit și așa mai departe și ai rămas acolo, în buclă. Hai să vedem un sfat. Meriți zahăr, nu sare. Îmi place la nebunie acest mesaj. De ce? Pentru că aici ce vedem este foarte relevant că vorbim despre sare. E ca și cum ai prea multă sare, te agăți, da? De lucruri urâte și meriți. Aici vorbim despre optimism. Prima carte a fost optimismul. Aici vorbim despre îndulcește-ți viața, nu ți-o mai săra sau amărâ atât de tare, din punct de vedere emoțional, bineînțeles. Da. Introdu, niște bombonele în viața ta din punct de vedere emoțional, ca să reușești încet, încet să te dezrigidizezi, dacă vrei. Știu că nu e corect, nu încercați să mă corectați, că asta o știu, că nu e corect, dar nu pot să exprim mai bine ceea ce îmi doresc să transmit. Da. Da. Ai sfatul aici. Ține de tine să te deschizi, să fii optimist. Hai să vedem cariera, finanțele, jobul pentru această perioadă. Tot ce înseamnă zonă economică, să zicem așa, pentru Gemeni. Pentru luna decembrie. Ok, au sărit 2 cărți pentru voi. Cavaler de monede și 5 de cupe.
Pentru unii dintre voi, atenție, care ar putea să fie pierderi din cauza faptului că ori pierzi o oportunitate financiară, vine o ofertă către tine și tu nici măcar nu o vezi, pentru că ești atent la altceva, ești prea îngenunchiat aici de ceva, iar pentru alții dintre voi poate fi vorba despre pierderi din punct de vedere financiar, pentru că nu acționați la timp. Ori e ca și cum am pierdut trenul, cum am zis în prima variantă, sau pierd o propunere pentru că mi-e frică să fac o investiție. Pentru alții dintre voi vi se spune să cheltuiți mai puțin, mai cu măsură. Nu mai arunca cu banii pe fereastră. O să-ți pară rău după aia. Încercați să fiți, e luna decembrie, știm că luna decembrie toată lumea cheltuie mult mai mult decât ar trebui. Hai să vedem ce clarificări găsim aici. Da, asta cu scăpatul sau pierdutul trenului o simt foarte mult aici. Avem judecata și avem 6 de bâte. Interesant. Dacă vorbim despre pierderea unei ocazii din punct de vedere financiar, că este un job pe care tu nu-l vezi pentru că ești acolo absorbit de lucrurile negative, vezi doar partea goală a acelei oferte, nu vezi nimic pozitiv în ea. Aici e ca și cum dai cu piciorul unui mare succes. E momentul să te trezești de aici, din starea asta. Ești foarte apatic și din punct de vedere al... Nu apatic, pesimist și din punct de vedere financiar. Și pierzi ocazii foarte mari de succes aici. E momentul să le vezi. Aici ca și cum judecata vine și mai că nu-ți vine goarna aia în urechi, așa în capul tău și zice, păi trezește-te odată, că pierzi lucruri foarte importante, pierzi trenuri care te pot duce la succes. Tu aici ai energie de potență de a lupta pentru ceea ce îți dorești. Ce Dumnezeu cauți în energiile astea atât de pesimiste? Da, eu nu mai vreau, încerc să nu mai fac etalări atât de deranjante, ca să numim așa, da. Așadar, dragi gemeni, pentru voi vă așteaptă un succes pe care voi nu îl vedeți din punct de vedere financiar. Pentru prima variantă. Pentru a doua variantă în care am spus aveți grijă cu cheltuielile, că poate cheltuiți mai mult decât, vă întindeți mai mult decât vă este plapuma, aici se va evidenția foarte tare. E ca și cum vei fi atenționat. Vezi că e doar un capriciu, vezi că ceva în tine îți va spune. Nu cheltui atât sau nu cheltui pe X lucru, pe X lucru. Da. Încearcă să nu fii. Aici e foarte multă ego, să zicem, într-un fel sau altul, ca și cum, băi, dar lăsați-mă în pace că eu fac banii. Da, e foarte ok, noi facem banii. Ideea e că și dacă îi aruncăm așa pe prostii și nu pe ceva care să fie cu adevărat de folos, da? După aia o să avem păreri de rău. Aici sunt părerile tale de rău care vor apărea în timp, vei vedea. Pentru că nu, ca și cum nu ți-ai ascultat vocea aia care îți zicea în capul tău, nu, aia nu e bine să o cumperi, că nu ți-e de folos, nu de altceva. E doar un capriciu, da? Atenție, cam asta simt să transmit. Hai să vedem, din punct de vedere al sănătății, ce vrea să ne
să ne transmită luna decembrie pentru voi. O luăm pe asta că s-a înfipt așa foarte bine. As de spade. Asul de spade înseamnă rezolvarea unor probleme de sănătate cu care probabil v-ați, hai să zicem așa, v-ați confruntat sau dacă nu, aici vedem soluții pentru alții dintre voi, soluția la o problemă, la o durere pe care o ai. Poate fi o veste sau pot fi, de ce nu, da, mesaje care vin către tine. Avem regina de monede și cavaler de monede. Foarte interesant aici. Avem monede. Cavalerul de monede se repetă. Vei clarifica sau vei rezolva o problemă de sănătate care are legătură probabil cu atenția la corpul fizic. Ori tu vei fi cel care va veni așa în tine ideea foarte clară care te va face să vezi ce trebuie să faci de acum înainte cu corpul tău, cum trebuie să te alimentezi, cum trebuie să ai grijă de el, să faci sport, să te, nu știu, să te miști, să dormi în condiții și așa mai departe. Ori acest as de spade vine din partea altei persoane. Cineva încearcă să-ți deschidă ochii și să-ți spună cam cum ar trebui, într-un fel sau altul, să te ocupi de tine din punct de vedere corporal, cu sănătatea, da. Dacă vorbim despre un mesaj cu răspuns pozitiv, dar probabil că aici vei avea nevoie, mesajul vine la pachet cu ceva concret ce tu va trebui să faci de acum înainte pentru sănătatea ta. Nu pot să zic altceva. Tot ce înseamnă monede are legătură cu corpul fizic, cu alimentația, cu dormitul, cu tot ce înseamnă cele 5 simțuri, să zicem așa. Să vedem, să auzim bine, să dormim bine, să mâncăm bine și să vedem ce facem cu mintea noastră care ne tot agită întotdeauna și ne poate oferi, dacă vreți, anumite dezechilibre din punct de vedere al sănătății. Da? Este momentul să vezi ce este de făcut concret pentru tine ca să ai o viață cât mai sănătoasă din punct de vedere corporal, dacă vrei. Bun. Ce înseamnă provocarea lunii? Nu vom mai face talarea la fel cum am făcut până acum ca provocare, ci nu o voi numi provocare, o voi numi la ce trebuie să fii atent în această lună decembrie. Hai să vedem la ce trebuie să fii atent geamănul în luna decembrie. La dualitate, la indecizie, la dezechilibre, la jonglat. Fii atent la jonglat. Nu jongla atât de mult sau nu știu. Hai să vedem clarificare ca să putem să concretăm cu adevărat ce vrea să ne spună acest 2 de monede. Avem magicianul, da, și cavaler de bâte. Dragii mei, Gemeni, nu am veste bună pentru voi, la ce trebuie să fiți atenți voi. Pentru cei care știți că sunteți o persoană aventurieră, vrăjitor așa, un vrăjitor din ăsta care aveți cuvintele cu voi tot timpul, vrăjitor, vrăjitoare, mi-e indiferent că ești bărbat sau femeie. Aici e vorba despre a fi atent la cât ești de dual, pentru că promiți ceva și nu te ții niciodată de cuvânt. Indiferent că vorbim din punct de vedere al iubirii, că aici poate vorbim despre persoane aventuriere, cu toate că eu ceea ce văd aici la cei singuri cel puțin, varianta care a ieșit pentru cei singuri este una nu de aventurier, ci una de o persoană care suferă foarte tare. Aici putem să vorbim despre persoane care întotdeauna au două opțiuni. Fiți foarte atenți la de ce cădeți mereu. Bine, de ce? E normal să cădeți pentru că voi reprezentați dualitatea.
2, numărul 2. Fratele bun și fratele rău există în energia gemenilor. Geamănul bun și geamănul rău. Să-l numim așa. Și aici este vorba despre fii foarte atent când ai în mâna ta două lucruri cu care poți jongla și tu crezi că le poți duce mult timp. Această energie extraordinar de magnetică pe care tu o emani, că nu mi-așa cuvântul, atrage către ea sau te face să atragi în viața ta mult mai multe opțiuni decât ar trebui să ai. Dacă iese din punct de vedere amoros, nu te juca cu nimeni, pentru că aici avem această energie de joacă și manipulare a magicianului, așa la cheremul lui, cum îi place lui, se joacă și jonglează și dă și face ce vrea din restul lumii. Pentru că poate să-i capteze, să le capteze celorlalți interesul sau acestor opțiuni pe care le are, le captează foarte mult și îi distrage de la esența lucrului și ceilalți nu sunt conștienți când sunt păcăliți. Atenție mare la acest aspect. Asta ne spune că aici trebuie să fii atent. Dacă tu ești cel care, vorbim de un dezechilibru, fii atent la un dezechilibru pe care l-ai în tine și te lași păcălit de persoane care vin așa cu foarte magnetice și focoase și te simți foarte atras de acest gen de persoane și ajungi să devii, să fii, de ce nu, a doua opțiune pentru cineva. E ca și cum fii atent să nu fii a doua opțiune a niciunui cuceritor sau cuceritoare care te va magnetiza, te va atrage foarte tare. Da, nu pot să zic altceva. Pentru alții dintre voi poate fi un proiect creativ la care trebuie să fiți atent, care are două variante. Puteți să rămâneți în continuare să faceți o parte așa cum considerați voi că e ok și pe de altă parte puteți să creați un alt, hai să numim așa, un alt subproiect, dacă îmi permiteți să spun acest lucru, din acest prim proiect. Da? E ca și cum, fii atent că poți să ai șansa să creezi din un lucru, să-l dublezi, să faci două lucruri. Da? Poate fi și asta pentru alții dintre voi. Ca surpriză a lunii decembrie, am formulat, să zicem așa, întrebarea de ce lucru ar trebui să te bucuri mai mult în această lună. De ce lucru ar trebui să se bucure geamănul mai mult în luna decembrie? Rege de monede, măi, se repetă monede, foarte multe monede la voi. De ce ar trebui să te bucuri mai mult? Am venit să spun că ar trebui să te bucuri mult mai mult de ceea ce ai, de ceea ce deții. Unii dintre voi sunteți foarte serioși și sunteți foarte muncitori și sunteți foarte generoși și sunteți foarte buni prieteni și sunteți foarte realiști. În ciuda faptului că foarte multă lume judecă gemenii, nu toți gemenii sunt la fel, dragii mei. Vorbim despre persoane cu capul pe umeri care poate sunt prea serioase și nu se bucură într-adevăr de viață. Unii se bucură în exces, iar alții se bucură foarte puțin. Ți se spune că ar trebui să te bucuri mult mai mult de tot ceea ce ai deja. Indiferent că ai o vârstă, aici vorba despre bucură-te
că ai împlinit acea vârstă. Bucură-te că ești o persoană cu capul pe umeri. Bucură-te că ești un prieten foarte bun. Da? Hai să vedem cu ce vine la pachet acest rege de monede. Bucură-te de lucrurile pe care le-ai muncit tu. Da? Roata norocului. Acum, atenție, pentru că aici la partea cu jobul sau cu partea financiară am spus mare grijă la cheltuiele. Aici e vorba despre bucură-te și de partea de a-ți da anumite capricii, dar să nu fie aici din exces de zel, da? Cu 6 de bute. Nu din exces de zel sau din orgoliu sau din mândrie, ci pur și simplu pentru, nu știu, uite, să ieși din situații în care poate nu te simți foarte bine. Roata norocului pot fi stări emoționale cu surișuri și coborâșuri în viața noastră și ca și cum bucură-te și de bine, bucură-te și de rău, bucură-te și când ți-e rău, du-te și fă-ți, nu știu, uite, ceva palpabil aici la tine. Du-te, cumpără-ți ceva care te atrage, care îți place și care să-ți fie și de folos în același timp. Pentru că te poate face să te simți mai bine, da. Cam asta este ceea ce simt să transmit. Și mai avem 8 de monede aici. E vorba despre monede, ca și cum, domne, da, ok, de ce nu-ți dai voie să te bucuri când îți este bine? Gândește-te că poate să vină o perioadă complicată din punct de vedere financiar și că trebuie să te oprești din cheltuieli, dar când îți este, hai să zicem, când ești la pământ, nu când îți este rău, când ești la pământ, încearcă să-ți oferi ție anumite lucruri, fă niște eforturi. De tine ține să faci eforturi să te simți din nou bine. Că asta include o mică cheltuială în care să zici, ok, mă duc și uite, azi mănânc la restaurant. Nu știu, habar n-am, dau un exemplu, că am mai dat exemplu chestia cu restaurantul și mi-a mai sărit lumea în cap la Zodia Fecioarei, că vezi, Doamne, dacă am 14 milioane pe lună, eu vreau să ies la restaurant, dar nu îmi permit. Da, eu înțeleg lucrurile astea, dragii mei, dar asta nu înseamnă că trebuie să luăm mot ce zic eu. Mie așa îmi trăznește în minte acum să zic, mă duc la restaurant să-mi dau un capriciu mie, da? Dar nu e neapărat să te duci la restaurant. Te duci și îți cumperi o bluză de la Bershka, ce știu eu, cu 5 euro, zic. Da? Nu trebuie să duci la restaurant să dai 100 de euro. Despre asta e vorba. În momente de cădere, bucură-te, Domne, sau caută să te bucuri, caută să-ți ridici energia, da? Și în momente când ești foarte bine din punct de vedere energetic și îți merge bine pe toate planurile, gândește-te și la acum e bine, dar trebuie să am grijă de bani, ca nu cumva să vină vremuri mai căcăcioase. Să sperăm că nu mă mai critică nimeni ca fiind vulgară. Mi s-a spus că sunt vulgară. Eu mă simt foarte, foarte, foarte doamnă. Bun. Scoatem un mesaj final de la cărțile oracol sau un sfat. Vedem ce vrea să apară aici pentru voi. Hai să vedem pentru gemeni un mesaj sau un sfat la sfârșitul acestei etalări. Bun. Avem 7 de bâte. Acest set de oracol conține imagini cu vrăjitoare, dar nu vrăjitoare la nivel tragic, da? Witches. Am traducerea aici pe spate pentru că sunt toate în engleză și eu nu prea le mai am cu engleza, de 20 de ani nu mai vorbesc engleză și aici îmi este foarte greu să traduc pe loc și am preferat să-mi traduc și să-mi scriu aici că sunt cărțile mele și fac ce vreau. Vă pup! Această carte, ca sfat sau final, să spunem așa, mesaj final pentru voi, vine cu următorul mesaj. Vrăjitoarele ar trebui să tragă la răspundere alte vrăjitoare. Ce vrea să ne spună acest lucru? M-a costat
destul de mult când am tradus aceste cărți, m-a costat să înțeleg în profunzime ce vrea să ne spună acest mesaj. Bine m-a costat, a trebuit să meditez un pic asupra acestui mesaj. Avem o imagine cu 6 vrăjitoare care arată cu degetul către aceasta care este acuzată de ceva. E ca și cum îmi transmite, că acest mesaj îmi transmite că nu trebuie să te lași judecat decât de cei care nu să te lași judecat, să accepti o critică de la cei care cu adevărat conștientizează că probabil fac sau au făcut aceleași lucruri ca și tine sau au avut aceleași comportamente ca și tine. Vrăjitoarele ar trebui să tragă la răspundere alte vrăjitoare. Dacă tu ai făcut un lucru hai să începem aici cu începutul. Simt așa să transmit acest aspect. Dacă în viața ta au avut loc evenimente care te-au blocat într-o gândire fixistă sau într-o dogmă, cum am spus la începutul acestei etalări, și nu mai încape în capul tău optimismul, nu mai încape în viziunea ta a fi optimist, aici e vorba că dacă există persoane care vor să-ți arate ceva și te trag la răspundere, este pentru că ori sunt mai înțelepte, ori au făcut sau au trecut prin aceeași buclă ca și tine. E ca și cum dă-ți voie să fii judecat de cei de pe aceeași linie cu tine, nu de alții sau de oricine, ci de cel care a trecut prin același lucru și a știut cum să iasă de acolo. Eu asta simt că vrea să ne transmită această imagine. Nu pot să zic altceva. Cam ăsta este ultimul sfat sau mesaj pentru voi. Nu mai am altceva, dragii mei. Vă pup. Ne vedem data viitoare. Ciao. Sper că v-a plăcut. Îmi lăsați în comentarii dacă vreți. Și ne vedem data viitoare. Ciao.